Salutare! Astăzi voi face un scurt video în care vorbesc despre alegerile din Statele Unite ale Americii. Vreau să abordez acest subiect deoarece, deși America este cunoscută pentru democrație, alegerile prezidențiale sunt oarecum diferite față de cum le știm noi. Țara, folosind un sistem de vot numit colegiu electoral, ce oferă fiecărui stat un anumit număr de voturi, dintr-un total de 538, în funcție de câți reprezentanți au un congres. Singura excepție făcând-o districtul Columbia cu 3 electori, deși nu are niciun membru cu drept de vot în congres. Cele două mari partide cu care americanii se identifică sunt Partidul Republican și Partidul Democrat. Partidul Republican este considerat de dreapta, susținând poziții considerate conservatoare, precum privatizarea sistemului de sănătate, legi stricte pentru imigrație și taxe mai mici. De cealaltă parte, avem Partidul Democrat, care este de stânga și are o poziție considerată mai liberală, susținând politici precum taxe mai mari pentru cei bogați, controlul armelor, salariu minim pe economie mai mare sau protejarea mediului. Pentru ca un partid să iasă învingător, trebuie să atingă pragul de 270 de voturi din cele 538 posibile. Alegerea candidatului. În vara de dinaintea alegerilor, cele două partide țin evenimente de o săptămână numite convenții pentru a selecta în mod oficial candidatul nominalizat. Procedura de votare. Când vine momentul alegerilor, americanii au 3 metode pentru a vota. 1. Prin poștă. 2. Prin vot în avans, care are loc cu câteva zile sau chiar săptămâni înaintea alegerilor. 3. Prin prezența clasică la urnele de votare. Faceți o mică pauză și imaginați-vă. Cum ar fi dacă votul celor din Brașov ar cântări mai puțin decât votul celor din Cluj? Nu este cazul la noi, așa că hai să vă dau exemplu din America. Cetățenii din Alaska, Tennessee, Colorado, Nevada, Dakota de Sud, Dakota de Nord, Montana, Vermont, Kansas și Kentucky susțin Partidul Democrat. Asta înseamnă 10 state în favoarea democraților. Iar un singur stat, California, susține Partidul Republican. Dacă ar fi să numărăm doar acest număr de voturi, cine credeți că are și câștigător? Greșit! Ar fi perfectă egalitate, deoarece numărul de voturi în congres atribuite fiecărui stat este de Alaska 3, Tennessee 11, Colorado 9, Kansas 6, Nevada 6, Dakota de Sud 3, Dakota de Nord 3, Montana 3, Vermont 3 și Kentucky 8, ce însumează 55 de voturi, pe când statul California are singur un număr de 55 de voturi în congres. Pentru că știu că sunteți bulversați și aveți tendința să spuneți: bă, dar stai, cum un stat este egal cu 10 state? Așa m-am gândit și eu, după care m-am documentat și mi-am dat seama că da, este total nedrept pentru California. Merită mai mult și iată de ce. Populația celor 10 state atinge 27 de milioane, pe când populația Californiei singură atinge pragul de 40 de milioane de cetățeni. Așadar, cam astea sunt informațiile despre sistemul de votare din America. Informațiile clipului de astăzi au fost luate de pe Wikipedia și știrile ProTV. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați.